Suntem în direct la superba emisiune. Cum stăteam eu liniștit și mă duceam la Radio Zoo, la emisiunea cotidiană de la Radio Zoo. Acolo și la Zoo în direct mă văd cu Răzvan Popescu și cu colega Adelina, că acum suntem trei în emisiune și șuguim. Și zice, nu mai știu, unul dintre ei, ori Adelina, ori Răzvan Popescu, dar parcă totuși Răzvan Popescu, zice, ai văzut ultimul clip al Deliei? Dă-i seama, și eu zic, normal, nu. Adică, pe bune. Și zice, zice, no. Deci nu știi ultima melodie? Zic, bă, nu. Chiar nu. Ce să vezi? Adică, în mod, da. Și zice, trebuie neapărat. Zic, bine, zic, e hit? Ai, bă, zice, ești nebun la câp, e hit, băi, nebunule. Fii atent, deci el s-a dat, melodia s-a vârât. Nu, e bine așa cum dădeai. Ce bine era cum dădeai, ca să vedem și numărul de vizualizări. Ce frumos dădeai. Așa, dă mai sus un pic. Uite, pe YouTube e pusă, scrie Delia O-T-Z-L-G-L-T-Z. Așa scrie. Dă-mă pe camera 1, cadru, Doamne. Delia O-T-Z-L-G-L-T-Z. E hashtag 10 scrie acolo, on trending for music. Și are 927.000 de vizualizări de pe 28 mai. Păi da, dar noi suntem pe 31 mai. Da. Deci are 1 milion, practic, în curând, 1 milion de vizualizări în 3 zile. Răspuns, da. Bun. Și Popescu m-a adus și pe mine, deci în contemporaneitate, că eram absolut desuet, și m-a adus Popescu în contemporaneitate și a adus următoarea treabă. Hai să auziți, poate, O-T-Z-L-G-L-T-Z. Haideți să vedem, mă. Ia. Cred că e rock. Știți că rock-ul așa e. Da, e rock. Eu de mic copil mi-am dorit să ajung fotbalist. Am muncit din greu să ajung să fiu pe teren artist. Am muncit din greu, martor este Dumnezeu. Ca să fac mulți bani, am pierdut din viață ani. M-am născut cu noroc la echipa campioană în joc. E rock. Eu de mic copil mi-am dorit să ajung fotbalist. Face-te așa, ca să fii... greu să ajung să fiu pe teren artist. Am muncit din greu, martor peste Dumnezeu. Ca să fac mulți bani, am pierdut din viață. Ca să fac mulți bani, am pierdut din viață ani. Cu noroc la echipa campioană în joc. Cu echipa campioană, deci e cu fotbal, că asta e cu fotbal. Oțelul e viața mea, cea mai tare din Carpați este oțelul Galați. Deci e cu oțelul Galați. Viața mea, cea mai tare din Carpați este oțelul Galați. Oțelul e viața mea, cea mai tare din Carpați este oțelul Galați. Cea mai tare din Carpați este oțelul Galați. Da, oțelul e viața mea. Păi, e scris. Textul e Dumnezeu. Bine, și muzica e superbă. Superb. Da, mă, uite, dar nu e rock? Uite-te, e îmbrăcată rock și alea sunt instrumente. Rock! Deci dacă e rock, nu cred că îi place doamnei Halep, dar totuși cred că asta îi place. Părerea mea e că asta îi place. Dânsa a zis că nu-i place rock-ul, nu poate cu rock-ul, dar... Super, textul este minunat. Din viață ani. Iuhu! Viața mea. E oțelul Galați. Freaca. David. Super, vă mulțumesc foarte mult. Îi mulțumesc deci și pe această cale colegului și prietenului Răzvan Popescu că mi-a îmbogățit cunoștințele. Muream dracu prost
Oricum, tot prost o să mor, că n-am cum să mă mai deștept, vă dați seama, acum, pe ultimii metri. Dar, bă, mai prost, muream mai prost, am așa, extra. Și îți dai seama, zic, dar de unde a venit treaba asta, știți? Adică, zic, băi, Oțelul, m-am uitat după aia, zic, bă, Oțelul Galați, unde e, zic, echipa campioană, Oțelul Galați, eu, știți că, na, cu fotbalul de până în România, m-am intersectat absolut episodic așa, mai mult, că aveam o emisiune pe site, așa, și mă uitam și eu pe niște statistici, dar, zic, Oțelul Galați, și nu știam că mai există, nu mai știam că mai există, Oțelul Galați. Asociația, nu știu ce, Romania... uite, joacă în Liga a 3-a. Currently playing, zice asta, Wikipedia. Zice, currently playing in Liga 3. Deci în Liga 3-a. Doamne ajută, foarte bine. Și zice, owner. Cine este owner? Conform lui Oțelul Galați Supporters Association, Galați Municipality. Păi ieșit în campionatul României, o fi ieșit în 2011, nu contest, slava și astea și foarte bine. Dar suntem în 2022, Delia acum a aflat că a ieșit campioană în 2011, că asta eu am încercat, dar care-i treaba? Știi? Adică, absolut, da, cum ești nebun, super, dar și rock, și ce ai făcut, beton, da. Zic, băi, tăticule, da, oricum superb. Asta m-a încântat. Nu știu, dar de ce n-a cântat aia cu O iubire alb-albastră la Craiova e mereu, de pe vremea lui Giolgău, de exemplu, când juca Giolgău. De exemplu. Și atunci ce? Așa. Foarte bine. Doamne, susțin, în orice caz. Ce? Da. În sfârșit. Hai să trecem mai departe. Am zis să începem cu ce mi se pare mai important. Asta mi se pare important. Și nu numai mie mi se pare important că 1 milion de cetățeni, 3 zile, 1 milion de vizualizări. Nu știu câți cetățeni, că poate, pentru că și piesa e foarte bună și textul este extraordinar, poate sunt cetățeni care s-au uitat de câte 4-5 ori, de exemplu. Poate să fie. Deci nu știu câți cetățeni s-au uitat, dar vizualizări 1 milion. Uite. Așa. Și are și 25.000 de like-uri. Vezi? Adică la dislike-uri acum YouTube-ul te protejează, că acum suntem progresiști toți, și te protejează să zic, bă, să nu suferi, știi? Să-ți dea că ești de porc sau ceva, știi? Adică dacă, în sensul dacă nu... Câte... Și atunci nu mai dă numărul de dislike-uri, îți dă doar ăla de like-uri. Deci 25.000 de like-uri au fost foarte buni. Dar există și o explicație, adică ne explică, știți care e treaba? Ia, dă mai jos un pic. Dă mai jos un pic să vedem. Booking and licensing, show more. Dă la show more. Show more, booking, Delia, muzic. Muzic. Mihai Susma, Delia, Alex Cotoi. Corect. Absolut corect. Text, asta e. Text, Delia, da. Text, nu, adevărul e că da, absolut. Da. Mihai Susma, Delia. Production, Alex Cotoi. Production. Așa. Foarte tare. Toate drepturile sunt rezervate? Nu, absolut, nu. Susțin. Foarte frumos. Oțelul Galați, global. Ok. Nu, am crezut că ne explică ceva sau ne zice ceva. Nu. E în regulă. Bine. 1502 comentarii. Superb. V-am îmbogățit și noastră viața și cunoștințele cu treaba asta.